Hello, dragii mei! Uitați ce frumos plouă la munte. 15 grade sunt astăzi. Și aici plouă de rupe. Și un frig. Vine toamna. Sper să nu, să mai fie vară. Foarte tare plouă afară. Uitați. Uitați ce tare plouă. Oh. Ce ziceți? Haideți la munte, la ploaie, să vă răcoriți. E foarte rece, sunt cam 12 grade acum și destul de rece. Și acum noi pregătim aici să facem camerele, să le aranjăm, că de diseară așteptăm iarăși ceva turiști. Uitați ce loc frumos avem aici. În sfârșit soare, ceva norișor pe sus. Acum e super frumos, dar e destul de rece. Aseară și ieri a plouat toată ziua. Dar ploaie super faină, dar tare. Așa că hai că te mai auzim mai încolo, să mai filmăm și mai încolo un pic și vorbim. Hai să avem o zi minunată de aici. Tuturor pupici! Hello, Rama! Hello! No, e prietena mea de unde ești, Rama? Din? Hello, Neha! De unde ești, Rama? Nepal. Nepal. Și a venit aici să lucreze la noi. Bună ziua, ce faceți, colega? Eu prieten! E o femeie deosebită. Așa e, Sofia, îți place cu Rama? Îți place? Așa e că e de treabă, hă? Foarte ok. E foarte ok, Rama. Harnică, Rama. Rama, harnică ești? Rama, ești harnică? Rama curăță baia. Foarte harnică, Rama. Da, este prietena noastră care ne ajută aici la camere și face curățenie peste tot locul. Da. Hai că ne auzim mai încolo. Hello, Rama! Ascultăm aici ceva muzică super. Nu știu, zici că e indian, nu? Dar... Bună! Bună! Rama, cum stai? Bine! Bine, mă bucur. Dansezi? Tu bine? Eu bine. Așa lucrează Rama pe muzica ei nepaleză. Da. Nu știu ce muzică, mi se pare că e muzică indiană și mie îmi place. Nu știu ce muzică poate să fie. Eu sper. I-am zis că e indiană. Ea zice că e nepaleză. Probabil că asta ascultă ei, muzica asta lor, nepaleză. Ne face curat acolo în baie. Harnica mea! Harnica! Harnica! Super! Hai, că revenim mai încolo. Azi, băieți, ce frumos plouă la munte! Oh my God! Rama, plouă frumos! Super! Uite chiar e gata! Super! Uai, ce fain! Uite ce frumos plouă! Pești!
Oh, super! Și nu-s așa, nu e așa înorat și tot plouă. Hello! Hai că revenim la minunatele noastre camere să le facem. Hello! Ce faci, mama? Bine, tu ce faci? Bine, am păpat și acum ne apucăm de treabă. Bine. Facem așa, etajul ăsta, 2 camere și 5 și finish. Azi și 1, 2, nu știu dacă mai facem. Bine. Ok? Gata? Da. Gata, Baia? Harnic. Pa! Rama, aruncă-mi asta, te rog. Mulțumesc! Hai să ne apucăm de treabă. Ok, hai. Hai că revenim mai încolo cu alte minunății ce facem noi aici. Vă pup. Hai, că revin. Revin astăzi. Astăzi mi-am propus să o fac, să o filmez mult pe Rama. Că mi-e dragă. Mi-e dragă. Nu știu de ce, dar mi-e dragă. Așa că o filmăm. Hei, bună, dragii mei! Ce faceți? Cum sunteți? Eu tot aici sunt la munte. Astăzi e un pic mai călduț, nu-i foarte, dar e destul de călduț. Se aud băcuțele acolo undeva, acolo sunt. Uite o păsărică, avem păsările. Uite acolo, stați că vă arăt acolo. Uite acolo sus este un cui de rândunici. Uite! Super! Sărăguțele și face. Aud băguțele, vai, dar ce liniște și ce plăcut, e așa liniște. Super. Mașinuțe, mai vine câte una, mai pleacă de aici, de aici vin și aici pleacă spre Arieșe. Și aici coborâm spre Șteni. Super! Uite ce frumos! O priveliște minunată! Super! Hai să avem o zi minunată, iubiții mei! Hai că mai mergem la un pic de treabă. Mai facem câte ceva astăzi. Doamne ajută! Azi mănânc ceva foarte delicios. Ce mănânci? Cașcaval, carne cu cartofi și salată de varză. De varză. Și eu mănânc bulz. Super! Poftă bună, Sofie? Poftă bună, Sofia! Mulțumesc! Așa, hai să avem poftă. Bine arată! Sofie cu cașcaval, pane și salată de varză. Minunat! Dar n-am de treabă, e foarte bun. Hei, Sofie, unde plecăm? Vârful? Vârful Bihoru. Acum mergem să... N-am fost niciodată acolo pe vârful Bihoru. O să vă arăt filmulețe, dragii mei prieteni.
Hai că astăzi o să fie o zi minunată. Abia aștept! Voi așteptați? Uite, hotelul frumos. Munte, soare, aer curat. Hei, Cuțu! Acolo este un cățel. Cățelul! Ce faci acolo? Acolo te-ai băgat! Uite codița! Uite codița! Hei, ce faci la umbră? Cățelul! Hei, bună dragii mei! Uite, acum ne pregătim să mergem pe vârful Bihoru, toată trupa, și o să revin cu filmulețe de acolo. O să vedeți ce fain o să fie. Abia aștept. N-am urcat niciodată, cum e pentru prima dată. Hai că revenim cu filmulețe.
de la galerie de acolo de la Wow, ce fain! Doamne! Uai, ce fain! Doamne, ferește! Mamma mia! Da! Du acasă! Care e aia? Ia să nu... Aia! Ca să știi că e de aici? Mamă, ce minunăție! Oh! Nici nu se observă, mama, unde e Oradea. Mamă, dar e răcore aici. Mamă, ce fain e, Doamne! Și am ajuns pe vârful Viforul. Mamă, dar minunat e aici. Minunat. Priveliște. Vai de mine, am ajuns. Niciodată n-am fost. Pentru prima dată, da, e foarte, foarte frumos. Mamă, ce fain e. Uitați. Vai de capul ăla. Vai. Sunt cea mai mare, sunt altitudine de 1840 ceva. O să mergem să ne uităm să vedem. Super. Foarte fain. Uite aici e ceva. Deci e 1849. Sofia, ai obosit, mami? Uite ce fain e. Da. Da. Nu chiar aproape. Uite unde e avionul. Ei, ce fain e. Sofia, ai obosit? Ha? Nu te mai poți ridica? Foarte. E minunat. Da, Sofie, aer de aer e aici. Ce e aici, Ale? Cum? Da? Dau tot felul de obiective și le bifezi. Îți arată traseul. Faci o hartă. Ce fain făcușa asta. Foarte fain, Doamne. Oh, da. Da, da, dacă e drumul tot așa, e nasol.
vede. Da? Foarte faine. Aer curat. Îți place, Sofie? Hm? Da? E super, așa e ce e? Ce ai găsit? Hai să ne facem poză acolo la... Poze faci, nu poți să le trăiești ca viu. Nu, îmi place. Știi? Altele. Uai, da, mamă, dar ce mare îs. Trebuie să ajungi în sub ele. Atunci le găsit de mare. Uite că aia stă. Una. Vezi-o? Na, urcă-te, Sofie. Unde? Acolo, sus. Cred că îi dăm noi energie. Wow! Ești foarte mică. Pe lângă ăsta, Sofie. Ești foarte pitică. Ce zici? Cum să nu te poți? Ce? Ce e acolo? Ce e aia? Ce e aia? Uite. Ce? Mai multe, două. Ce? Ceva, nu știu ce, un dog. Sunt mai multe. Și ăsta? Oh. Vai, ce fain e, doamne!
Păi s-a oprit aia la altă. Uite, aici sunt afine și o să culegem, dar nu sunt coapte. Uite aici. Uite afina. Aici e afina. Afina. Ui! Da! Uai, ce faine! Uite alta. Uite aici. Păi, culege! Tu nu știi? Dita, mai buta ai la tine? Hai! Buburuză, ruză! Fui! Greu la deal! Foarte greu! Wow! Nu mai găsim că nu sunt coapte. Aici nu sunt coapte afinile încă. Da, n-aveai cum. Doamne, foarte fain. Am obosit. E greu la ea. La ce? Vai, da, ce greu. Uite, dragii mei, aici este vârful Bihorul. Uite aici. Uite. Și acolo este muntele Găina. Aici undeva. Da. Hai că vă arăt mai de aproape. Uite aici. Aici este. Acolo este unde se vede stâlpul ăla. Este muntele Găina. Hai că vin. Mai am un pic. Hai. Am făcut foc adevărat. Serios? Da. Las că e fain. Uai, ce fain. Ui, ce foarte fain e tot. Iată. Acum luăm prânzul, mă. Mă, atâta pită, mă. Lasă oameni. Sofie, ce mănânci acolo? Hai să nu zici că nu o tăiată. Nu o tăia-o, că foi Marta. moale. Și dacă nu o putea tăia și o zi să rupem din ea. Asta e. Ca să te simți că ești la mână. Băi, exact. Da, nu? Să nu pună... Uai, ce fain. Chiar vrem să vrem să faci, dar vreau să continuăm. Uai, ce fain. Așa ceva nu Ai zis ceva frumos. La momentul ăsta poate nu-l mai prind. Hai bine, comenzi tot aici. Așa că uite, un coment frumos. Ia, ce fain e. Inaugurăm finalizarea lucrărilor la Hotel Four Seasons. Să dea Dumnezeu să fie tot plin, tot timpul. E sigur sunt finalizate. Eu m-am săturat. Am asta, le-am început. Super, fain. Altădată. Vă rog frumos, priviți aici. Bravo. Moetul. Wow. Ce Cred fain. că asta se spune, mă, că e asta. Haideți repede cu paharele, că o să spune. Haideți, luați cu paharele fiecare puneți acolo. Hai. Că n-am prosop, Flori, Hai. n-am prosop. Aveți paharele pregătite? Eu da. Eu da. Wow! Hai repede! Repede! Wow, ce Hai. bine arată. Hai!
făcut spumă, n-avea ceva ce... S-a citat până aici, a avut omul săraca. Bine că au ajuns. Da? Stai așa, cine n-are? Că eu pentru Nelu îl țineam. Da. Hai. Doamne Hai. ajută, hai. Doamne, Ai, eu- Doamne stai, tu ajută. n-ai. Cine n-are? Eu am Ia, sticlă. pe care Cine parte, parte își face. Doamne ajută. Să fim sănătoși. Ce să luați dumneavoastră paharul, ok? De ce? Eu nu Deloc! Nu, mulțumesc. Vai, dar ce Eu bun beau e. cu Sofie sub. Așa e ce bună e. Foarte bun. La mulți ani, cu sănătate. Mă, nici nu Doamne foarte ajută. rece, dar e bună. Hai, Foarte. hai, că acum trebuie să o bem toată, nu o lăsăm aici. Nu. Fetele trebuie să bea mai mult. Băieții mai puțin. Hai, hai, Nelu. Hai, Nelu. Mhm. Wow. Uite aici ce fain. Super. Sunt cea mai înaltă! Sunt cea mai mare! Ei, Sofie, nu! Ale! E suficient. E... Co? Eu nu vezi că stau... Sincer. Doamne, ce frumos! Super! Cum se numește aici, Flori? Cum e asta? Cu curbăta mare? Uai, ce fain e! Super! Hai, Sofie! Nelu! Uitați-vă câte colițe. Super. Atâția oameni veneau cu vacile cândva, mai bine. Sofie, îți place mama? Hă? Hai de acolo. Vai, da mare ești. Uite. Atâta e o aripă de asta, Doamne. Câți metri are oare?
Uite ce bune îs! Afine? Uite câte afine! Foarte bune! Mmm! Mmm! Foarte bune afinele noastre. Am cules afine. Nu multe. Cine eu? Cred că tu, da.